Salutare, dragi prieteni! Sunt tare încântată să-mi încep și această dimineață cu voi, mai ales că astăzi preparăm împreună o delicioasă rețetă de smoothie de smeură cu ciocolată. Yummy, yummy, ce bun este! Mai ales că avem deja și smeura care miroase excelent, chiar dacă este înghețată. Am vorbit în trecut, nu știu dacă vă aduceți aminte, că nu este nicio diferență. Poate acea de aromă proaspătă, însă recuperăm și aroma. Ce vreau să vă spun, afară de faptul că urmează să tăiem împreună toate aceste ingrediente și să le punem la blender, aș vrea să știți câteva informații și despre smeură, pentru că aici nu facem doar rețete, ci vorbim și despre nutriție și sănătate, pentru că știți cu toții, sănătatea înainte de toate. Smeura este un fruct foarte aromat, așa cum am spus puțin mai devreme. Este extrem de delicios. Putem să preparăm nu doar smoothie, cum vom face în această dimineață, ci prăjituri, tarte, torturi, tot ce vă trece prin minte, sau o puteți mânca pur și simplu. Vă propun să vedem întâi de toate un material pe care l-am pregătit împreună cu colegii mei și apoi vom reveni în studio ca să preparăm mult deliciosul smoothie al dimineții. Smeura, unul dintre cele mai delicioase fructe de pădure, aduce foarte multe beneficii pentru sănătate și frumusețe. Iată ce poate trata sau preveni consumul de smeură. Ajută sistemul imunitar. Smeura conține cantități mari de vitamina C, care întăresc organismul în lupta cu microorganismele și alte boli. Menține sănătatea inimii. Conținutul ridicat de potasiu din smeură ajută la reglarea pulsului, dar și a tensiunii arteriale. Smeura este bogată în minerale precum manganul, cupru și fierul, care contribuie la formarea celulelor roșii din sânge. Este benefică pentru diabetici. Fructoza, cantitatea mare de fibre și indicele glicemic redus fac din smeură gustarea ideală pentru pacienții diabetici, întrucât consumul de smeură nu produce dezechilibre majore ale nivelului de zahăr din sânge. Ajută la slăbit. Acest fruct este bogat în fibre și mangan. Fibrele ajută la încetinirea procesului digestiv, astfel încât menține senzația de sațietate mai mult timp și te scapă și de constipație. Manganul menține rata metabolică ridicată și, prin urmare, arde grăsimi. Previne anemia. Smeura este un fruct bogat în potasiu, fosfor, calciu și magneziu, dar și în vitaminele C, A, E și B. Astfel este indicată în tratarea anemiilor, cât și în boli ale ficatului. Dragi prieteni, ne-am întors și acum vom trece, ce credeți, la treabă, că aici nu doar vorbim, mai și muncim. Și vom începe să tocăm această banană. Imediat. O decojim rapid. Dar voiam să vă spun că această rețetă pe care eu vă prezint acum o puteți face împreună cu copiii sau puteți lăsa chiar copiii să facă, pentru că, ce să spun, este o joacă pentru ei. Aici vom pune, stați să dau blenderul puțin mai încoa, ca să vedem ce facem aici, da? Deci, vom pune bananele, bucățelele pe care tocmai le-am peliat, le vom pune frumos în blender. Acum vom pune laptele de migdale pe care tocmai l-am pregătit singură mai devreme. O să vă afișez ingredientele și pe ecran, o să le vedeți imediat. Deci avem nevoie de o banană, o cană de lapte, nu contează, de cocos, este foarte bun și cel de cocos, pentru că este foarte aromat. Însă acum am optat pentru cel de migdale pentru că din acesta aveam în casă. Puteți să puneți inclusiv lapte de orez sau lapte de vacă, de ce nu, dar având în vedere că eu sunt
vegană, optez doar pentru laptele vegetal. Acum voi pune delicioasa smeură pe care vă mai arăt încă o dată. Așa, deci punem aici. Așa, și punem și cacao, 2-3 linguri de cacao, cât doriți. Ok. Bun. Și cam atât. Stați să punem căpăcelul de la blender și să intrăm în acțiune. Durează doar câteva secunde. Și deja este gata. Deci este nevoie fix de 20 de secunde. Nu mă mai vedeți în cadru, dar sunt aici. Nu am plecat nicăieri. Am adus vasul în care vom turna și acest minunat smoothie pe care, cu voia voastră, o să și îl degust ca să mă asigur că a ieșit la fel de bun așa cum v-am promis. O secundă să scot de aici și un pai. Așa, și acum, sub privirile atente ale voastre, vom turna, observați, da? Vom turna acest minunat smoothie, care trebuie să recunoașteți, care o culoare roz închis spre vișiniu deja. Chiar foarte bine. Acum îi punem căpăcelul. Yumi, yumi, yumi. Și să trecem la cel mai minunat moment, cel în care ne și odihnim puțin. Nu că am lucrat foarte mult, pentru că ați văzut și voi, am avut nevoie doar de câteva minute pentru a pregăti toate ingredientele și cam atât. Nu e, și nici nu trebuie să știi să gătești, nu trebuie să știi să faci lucruri, să te duci să faci cursuri, pentru că un smoothie din acesta delicios îți ține loc chiar de micul dejun. Permiteți-mi, vă rog. Hai, Doamne, Doamne, ce bun e! Dacă este să vorbim și despre caloriile pe care le conține acest smoothie, dați-mi voie să vă citesc de aici, din carte, exact, la smeură, 113, ca să vedem împreună cam câte calorii are. Deci avem 390 de calorii, ceea ce vă spuneam este exact un mic dejun foarte bun. Carbohidrați 65 de grame, proteine 22 și grăsimi 8 grame, pentru că nici nu are ce să aibă grăsimi. Pudra de cacao, de exemplu. Dragi prieteni, ce să vă spun, să aveți o zi minunată, la fel ca a mea, pentru că eu deja sunt foarte răsfățată. Ne revedem și mâine dimineață. Nu vă spun de acum, vă las în suspans. Încercați și voi rețeta acasă și dacă v-a plăcut, vă aștept să-mi scrieți pe pagina mea de Facebook, Cristina Corpaci. Eventual puteți să-mi trimiteți și fotografii sau video să vă văd cum ați lucrat, ca să-mi dau seama că v-a plăcut. Și dacă aveți sugestii și reclamații, vă aștept să-mi scrieți tot acolo. O să aveți afișată și în josul paginii adresa mea de Facebook și
Doamne ajută, o zi minunată tuturor! Vă pup și pe curând!